vorbă. Nu mă percepeam prea bine că ce să te aude. Da, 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 da. De acolo, ce să aude către Ion, Ionul Măchei. era tata lui Aurel. Aurel. Da, da, da. Zice, mă, începură bătăliile la Tomelei. Dar voi știați cât de cât ce se întâmplă în sat. Ce știați despre Partizan la vârsta aia? Știam atâta că ori venit ceva oameni de undeva și s-a acolo cazat la Tomelei. Cazați. Cazați, așa știați voi. Asta se știa. Le da cineva ce le trebuia. Da. Mâncare, că doar cu ce era să trăiască acolo în pădure. Nu, era casa în pădure și Înseamnă că lumea cam știa ce e în sat, să nu? știa că au venit ceva oameni de undeva, știi? Dar știați că sunt partizani, că sunt periculoși, că au arme, că nu știu ce? Să știa și de alții. Da, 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 da. Că aceia sunt înarmați, Da. că le aplică și lor de alții, că vin pe ei. Dar mai fuseseră lupte pe raza satului până atunci. Nu se știa. Nu se știa nimica până atunci. Nu auzisești până atunci. Nu-ți amintești. Eu nu mai știam. Alte, No, și în dimineața aia unde era? Era în vârful Cireșului sau unde era? Cireșului și-o venit cum se Ioan, bărul Ioan Alimăchei, și el s-o guri iute în Cireș, că era ca grozav și acela cu gura. Îi plăceau cireșele. Dar ce aveați? Un mocru sau ce? Da, cireșii tomna mărunte, dar erau tare dulci. Da, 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 da. Foarte, și atâta- Dar crescuse cireșul sau fusese plantat de cineva? El, mă, acolo, dar un cireș, mă, tăciucurile alea, mă. Da, de da, cireș. cireșe multe. Asta înseamnă că era prin luna iunie, nu? Păi, sigur că în luna cei de cireșe, că nu era maiu. Că Da. maiu trebuie să fie din vreme. Știi, Da, ca să da, se da, apucă, să ai timpurii, cireș da. pus anume, Da, da. că avea haptacolo la 6 de mai, cireș de mai, apoi mergeam la Potcovi cu boi, că el mi-i potcovea. Apoi nu m-am mătimechea la cireș, Da, să mânc cireș și copte. da, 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 da. El era lăudăros cu cireșele. Că Da, da, era pentru el ca Că o... nu se prea știa de cireșe mai aici în Da, munți, aici. da, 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 da. Nu. No, și Ion era, vinise și Ion în Cireș, nu? Vinise în Cireș. Dar Ion cu cât era mai mare ca dumneata? Oricum era departe de mine. El era mare, dumneata cât avea atunci? 5-6 ani, mai mult, mai puțin? Până la 8 ani eram. Deci asta ar însemna că ar fi întâmplarea de până 1949, nu? Cam așa, da. 49-50, nu? Nu, și apoi... Acum Și dumneata te-ai urcat în Cireș sau erai jos? eu eram în Cireș. Erai în Cireș, da? La vârf, formă. Da. Că la vârf avea niște crengi așa și nu știa cine să gurea. Trebuia să fii subțirel, micuț, să nu fie greutate mare. Să nu fie greutate și să te știi griji. Să nu uite, Da. asta fie cum și acolo. Și mi-mi plăcea să mă duc. Eu de mine, de că puteam, tata mă te tocăra că să am de grijă. Știi? Numai să zici un pic mai tare, Mariana. Bă, nu mai vorbi tare. Na, și erai în vârful Cireșului, da. Cireșului și pe când în timpul acela apare un om că trece pe așa, era o cohe de lemn. Da. Golea către părău și că trece un om. Dar cum mergea obișnuit, alerga, ce se întâmplă? Un pic mai tare de cum trebuia. Mergea. Îți mai amintești cum era îmbrăcat? Cu o vestă era. Dar era îmbrăcat civil, ca un... Nu avea haine militare pe el sau... Da, nimic. da, da, da. Și cu pușca aici. La umăr în față, da? Da. Da, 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 da. Era țeava puștii acolo, ai văzut, vedea da, puștii. da. Nu, eu am zis, mă, oare cine a fost să mă? Eu, Deci o trecut, n-a zis nimic, ca... nimic, s-a uitat. S-a uitat, da? da? A auzit gura în sus. Da, Și s-a uitat că și el se grija. da, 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 da. Nu. Dar era rănit, avea ceva? N-avea nimic, nici bai. Dar Ion zice, mi-a făcut sens să nu mai fac gălăgie. Da, Și zice că partizanii, mă,
Așa, deci au folosit cuvântul ăsta, Cuvântul partizan, da, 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 da. Deci din Vale de la Tomeleu, ori venit, zice, de la Turda sau știu de unde, care eu să-i prăpădească, să-i, ce știu. A, deci venise o unitate militară care să-i atace, venise da. niște armate. Da, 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 da. Dincolo de Vale, la Tomelei, ca să li se vadă la muietori. Ei au fost informați a ceea ce au... Deci, dar partizanii dormiseră peste noapte în vreo șură acolo, la Tomeleu, nu? În bușurii, da, în pod. Da. Și dimineața ei ăștia au venit dimineață din Turda. Câmpia Turda, așa a fost vorba. Nu. Și apoi au început de acolo să dea foc cu arma de peste Vale. Dar voi ați auzit împușcături? S-a bubăiala. Da, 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 da. Și el știa mai bine treaba. Na, era mai mare, înțelegea mai multe și aflase mai multe, probabil. Nu, și apoi el a zis că aici au venit, el a câmpia Turzii, să zice, să-i prinde. Să-i prinde. Și apoi ce pușcăturile acolo s-aud așa. Apoi să da foc, pe ce au început și partizanii din Poiată de sus. Da, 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 Era da. cu periș, era cu șindilă. Ne întoarcem la povestea asta, că asta probabil că le-ai aflat după aia, le-ai aflat după întâmplarea asta, nu? Că nu le știai atunci, numai ce auzeai. Multe le-ai aflat mai târziu, nu? No, mă interesează ce s-a întâmplat atunci cu omul respectiv, cu omul care a trecut, da. trecut pe rău, Da. pe ce cum Da. El a trecut să treacă pe rău, dar nu a trecut. O luat-o pe rău în sus. Deci o rămas tot pe partea dreaptă, așa, cu murci spre izvoare, da. Cum vinea el. Da, Cum vinea da, el da, de la da. Vale. Da, Când a venit de la Vale în sus, pe lângă părău în sus. da, da, da. El te s-a ascuns Sigur, da, da, da. cât da. putea. Că era vară, era frunză, erau sigur. copaci, era greu, iarbă, greu de văzut, da, nu? Da, da. Nu, și pe lângă părău, și s-a pus pe părău în sus. Și pe când am auzit un dungă al lui Homan, iară, sus la locul lui Homan, că locul lui Homan e mai la Pirșoi. Da. Și acolo s-au auzit pușcătură. Acolo. Dar era armata în partea alaltă sau nu era? Da, numai să-ți Da. spui o țără. Da, pușcătura au fost de la el, că n-am înțeles eu. Că el a Ah, da, avut da, da, da. arma și pușcătura s-au împușcat atunci. Deci atunci s-a împușcat, da. Aici în părău din sud, apoi s-au auzit mai sus. Da, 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 da. Ce zvonul puștii și dunăială. Nu. Și gata, că nu se știa că ce s-o ales de omul ăla. Nu, și pe când, vezi, la cine nu știu că, Da. știu când am mers în dângă la Homan, acolo la locul lui Homan, eu ca copil cu oile, cu triburile noastre, cum tătiream, Deci până de la Cireș așa până în locul unde s-a împușcat, cam ce distanță e? nu e mare, 100 de metri, poate mai bine ceva. Da, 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 da. Imediat după cum intri în pădure, un pic mai sus, nu? Imediat cum te-ai băgat în părău, numai ieși în sus un pic și acolo. Da, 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 da. El s-a puștat în dunga părăului, dincolo, Pe partea partea cealaltă, stângă a părăului. cu murci. Cum ne-am noi în sus. Da, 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 da. Deci el trecuse pe rău într-un loc sau altul. Trecuse și acolo a fost un carpen. Un carpen, da? Un carpenul l-a plecat și și-a pus vesta Pe carpen. peste carpen. Și eu când m-am dus pe acolo în sus, am văzut, eu m-am speriat. Dar te-ai dus imediat după ce ai auzit împușcătura? M-am dus, că nu știu cum a fost de rând, că au venit, cum o fi fost aici, că au venit a cantorului, Mitruț. El era un copil atunci de vârsta dumneatale sau cum era mai mare? Bătrân un pic cam Da, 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 da. Și cu trăinut și cu culița el a venit. Nu știu cum a fost cu culița, că și el a ajuns aici. Dar culița a fost ceva mai preceput în multe. Știi? Da, Și până la urmă, ca pe stai să găt o dată cu asta. da. Că
Ulița. Na, și voi, deci, cum ați ajuns să vedeți, să-l vedeți pe Alexandru Macavei mort acolo? De aceea vreau Da. să spun că eu trăinus cu Mitruț și cu Veselie, cu fratele meu, s-au luat pe părău în sus și nu-au ținut părău, s-au dus mai în dreapta, în pădure. Da, Și eu după ei, numai eram cu cămeașă lungă. da, Și eu după ei și Veselie era tare ciudă să nu-l încurci. da, Au da, da, strigat la mine că să mă duc acasă. da. De ce? Unde mă duc? Deci acasă, stai, nu mai stai nicio pic înapoi să nu te mai văd. Deci Baciu Veselie era mai mare ca dumneata cu câți ani era mai mare atunci? Era cu 3 ani, mai mare ca mine. Cu 3 ani era mai mare. Ia. Și ei s-au dus ca ficiorii în pădure, după cuiburi sau după ce? Venise și Veselia piticului pe beverit. După veverițe, da? Era prăpăt pe timpul acela. Și după beverit. Da, da, da. Treceau mult. Era distracția Plăcea oamenilor, la da. copii, Da, mă, da, și da. duceau cânt cu ei și era un arpe, vineau din toate părțile când auzeau acolo zgomul după. Da, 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 da. Veveri. No, și eu, Ei au trecut în sus, s-au dus pe lângă el în sus, pe lângă mort, fără să-l vadă. fără să-l vadă. Da. Și eu, că să mă duc acasă, de acolo din sus, de la Mesteci, ca așa zice, la loc, Da, am venit în jos, către Părău, eu. da. Și am venit către Părău și pe când sosez aproape de mort, cum s-ar zice, văd cu pușca așa pe lângă capul meu. N-am știut că e pușca. Știam că era un colț acolo la Țilica, îi zicea. Era un colț și eu am știut că colțul acela, așa se zicea de copii, că e satana în colț. Stă satana. Și voi Și era o spaimă pentru voi trecerea pe acolo, da? Ne trăgeam de acolo. Da, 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 Și da. eu, Da. când l-am văzut acela cu arma, așa, am crezut că e satana, cum Da. auzisem eu povestea. Da. Și, Dar nu l-ai privit să-l vezi de aproape, să vezi că e... stai să spun, Da. și în timpul acela stau și mă uit. Da. Stau și mă uit, că nu eram departe. Și mă uit mai bine și am apucat de plâns. Și o tai în sus după Dar ce ai văzut? L-am văzut că era cu sânge. Acela frunche era, cu ala capului se dusese înapoi. Acesta Așa, cu da, șase. da, da, da. Și eu am luat-o în sus după aceea, să le povestesc. Și când te-am ajuns, acolo mai aproape de Târșoi, mă ia ca Târșoi. Ce una cealaltă, ce văzut, ce prostiți mai bine în cap. E așa știu. Da, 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 da. Eu am crezut că te-ai speriat de ceva, de ei. Da. Nu. Și le te povestesc eu, dar nu stau mult. Mă, așa din fugă și am zis, hai dați mă în jos, mă, să vegheți, hai dați mă și nu mă meți în sus, hai dați să vegheți ce e acolo. Și nu, hai dați ce e, că hai mă să merg, mă să veghem. Aștia cantorului erau mai calculați o tiră. Deci, mă, Veselie, hai să merg să ne uităm ce e acolo. Că Da. Ce? Nu știu ce. Nu. Păi când vin cu mine și când vin aculea din dunga păreului, el era mort. Iară. Dar nu picase, cum era să Era rezumat de carpe. Cum Carpenul era picat peste părău, așa, în diagonală, cum mai pica o punte. îl îndoise. Îl îndoise el, Când da. a plecat, i-a pus vesta. Da, da, După da. el. Dar era, nu, înseamnă că nu era un carpen foarte mare, era mai, nu. ca o nuia, o joardă mai mare, nu? Tot a fost, Da. așa ca o rudă de buni. Și el când a picat, a rămas peste el, oarecum de l-a ținut a plecat, cum de nu s-a dus carpenul înapoi? El era rezumat de dunga păreului, cu spate. Da, da, Și carpe- de dunga pe răului, Și da. carpenul pe lângă el Da, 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 da. Uh-huh. îl îndoise. Apoi, cum o mai zi, nu știu. Da, da, da. Nu. Și apoi, atunci, gata, Mitruț, că el era umblase mult în lume față de ăștia copii. Mitruț zice, mă, trebuie să anunțăm pe fratele meu. Și să anunțe de la Turda, poliția. Dar frate, cine era? Frate, Solomitrus ce era? Culița.
Da, și el ce era? Era mai mare, doar că era mai mare sau avea o anumită... Era și mai mare și avea școală. Făcută la, nu știu de nu pe la Turda au făcut și școala. Stai, au fost, uite-te mă. Ileana cantorului, ea era în Turda. Da, Așezată, nu știu cum, și atât școală făcuse, nu știu ce. da. Dar nu avea niciunul, de exemplu, o școală militară. Erau doar... Adică nu era pe linia asta militară, niciunul dintre ei era. Nu era vorba de militar. Da, doar că aveau școală și că puteau să anunțe autoritățile, ei nu? cunoșteau legile, cum erau Da. atunci. Da. Și că se dea așa pe culița, o da la Ileana și o povestit faza de aici. Aha. Că ce... Dar cum crezi că i-o trimis? I-o trimis telegramă? O vorbi la telefon? Se putea vorbi la telefon? Sau cum putea să o anunțe? Nu știu ce avea. O trimis vorba pe Că cineva? avea ceva de gândeai, că și vorbește. Când avea interes. Da. Eu ce știu că ce putea mai avea. Da, Ce-o da, mai da. și fost. Că asta e, cum o fi anunțat-o? La o scrisoare dura câteva zile până ajungea la ea sau... Ca până telefon, Da. ca până, cum era atunci, n-aveau ăștia de la tren. S-ar putea, nu știu, da. Până ăia de la tren, nu știu cum ziceau, Da. că anunțe. Deci, Și că mâine dimineață să aici, ceea. deci o și primi răspuns că o să vină... Cine veneau? Trupele de anchetă, securitate, de ce erau? Miliției ziceau. Miliția, da. Și miliția a fost anunțată. Miliția au fost anunțată. Da. Ei, poate, cine știe, dar la Lupșa nu era post de poliție. Era un milițian bătrân. Nu mai știu. Da. știam. În fine, deci asta e o altă